Anastasia a deschis ochii. Se pare că nici măcar ea nu a observat cum a adormit în fotoliu, așteptându-le pe Nikita. Până la 2 noaptea nu a dormit, asta e sigur. Apoi, din baie, se auzea un cântat slab al lui Nikita. La ce oră s-a întors? I-a trecut prin mintea Anastasiei. S-a ridicat din fotoliu și s-a apropiat de ușă. De acolo, tocmai ieșea Nikita, ștergându-și fața cu un prosop. "Salut!" a spus el, fără să se oprească, și a intrat în bucătărie. Anastasia pregătise masa de sărbătoare încă de seara, a pus în centru o sticlă de vin georgian bun. Pe farfurii erau tacâmuri și pahare de cristal. Dar Nikita părea că nu observă nimic din toate acestea. A făcut o cafea tare, a turnat o cană mare și, împinând farfuria cu tacâmuri deoparte, a început să bea băutura aromată cu înghițituri mici. Nu a întrebat nimic, iar Anastasia stătea lângă el, având pe limbă întrebarea când s-a întors și unde a fost. În cele din urmă, s-a hotărât. "Nikita, când ai venit?" "Dimineața," a răspuns Nikita, fără să se uite la Anastasia, cu calm. "Și unde ai fost?" a întrebat ea din nou. "Unde am fost, acolo nu mai e." "Și totuși, nu cred că răspunsul meu îți va îmbunătăți starea, dar dacă vrei să știi, îți spun. Am fost la o femeie." "Și vorbești despre asta atât de simplu? De ce să mă îngrijorez? Nu ești soția mea și nici măcar concubina. Cine sunt eu atunci? O cunoștință întâmplătoare, căreia i-am ajutat la un moment dat și am lăsat-o la mine pentru o vreme. Nu sunt cățelușă să mă ia cineva în îngrijire. Mi s-a părut că avem o relație apropiată. Ție ți s-a părut doar." A terminat cafeaua și s-a îndreptat spre garderobă, cântând ceva pentru el. "Așteaptă, dar eu ce să fac? Te-am așteptat ieri. Trebuia să vorbesc cu tine." "Știi, nu mă interesează. Știu deja despre ce voiai să-mi spui. Probabil că ești însărcinată și de aceea ai pregătit masa atât de festiv. Se pare că voiai să mă bucuri cu această veste." Anastasia a rămas nemișcată. Chiar voia să spună că așteaptă un copil de la el. Credea că Nikita se va bucura, o va învârti prin cameră, dar totul s-a dovedit a fi mai rău decât își putea imagina în cel mai teribil coșmar. El nu doar că nu s-a bucurat, dar nici măcar nu s-a supărat. Nikita a primit vestea rece și indiferent, de parcă ea voia să spună că prosopul nu e foarte moale după spălare. Nikita stătea în fața oglinzii și își lega cravata, fără să se întoarcă, ca și cum, între noi fie vorba, a spus: "Sper că nu ești din acele găini proaste care plâng și se agăță de gât la despărțire." "Nu sunt găină și nu mă mai jigni." "Nu te jignesc. Dimpotrivă, te consider o fată inteligentă, care a înțeles că relația noastră de scurtă durată s-a încheiat. Seara, pur și simplu, închide ușa după tine. Da, aproape că am uitat, ca să nu crezi ceva rău despre mine, îți voi lăsa pentru început niște bani." A scos din buzunarul interior al sacoului câteva bancnote de 5.000. "Îmi pare rău, nu am mai mulți bani cash. Cred că îți vor fi suficienți pentru a găsi și a plăti o cameră. Iar mai departe, te descurci singură. Dar ce fac cu copilul? Asta e deja problema ta. Vrei avort, fă-l, nu vrei, naște-le. Când se va naște, dă-n în judecată pentru stabilirea paternității. Dacă copilul se va dovedi a fi al meu, nu voi refuza ajutorul." Cu aceste cuvinte, a luat portofelul, a ridicat mâna în semn de rămas bun și a ieșit. Anastasia s-a apropiat de fereastră. După scurt timp, Nikita a ieșit din bloc și s-a urcat în mașina parcată, iar ea a căzut fără putere pe canapea. Și ce ar trebui să fac acum? Unde să merg? Cu doar 6 luni în urmă, era la anul 2 la Academie Medicală. La admitere, îi lipseau 3 puncte pentru a fi pe buget, iar tatăl ei a fost de acord să-i plătească studiile. Și timp de 2 ani totul a fost minunat, dar după terminarea primului an, tatăl i-a spus Anastasiei că se va căsători. Când a venit acasă în vacanță și l-a cunoscut pe noua soție a tatălui, nu i-a plăcut deloc. Tatăl avea 45 de ani, iar soția lui era cu 20 de ani mai tânără și cu doar 5 ani mai mare decât Anastasia. Dar problema nu era nici măcar vârsta. Alina era o fată frumoasă, foarte bine proporționată, cu o mane de păr castaniu. Știa ce emoții provoacă frumusețea ei la bărbați, știa cât valorează și mergea mereu cu capul sus. O saluta pe Anastasia cu dispreț. Se purta cu tatăl ei cu afecțiune și îi spunea pisicuță. Era atât de nenatural, dar tatăl părea că nu observă jocul și pur și simplu se topea de dragul acelei pisicuțe. Iar când Anastasia a terminat anul 2,
A venit vestea despre moartea tatălui. Fără să înțeleagă nimic, cu o minte confuză, a scris o cerere la decanat și a alergat în orașul natal. Tatăl ei era antreprenor, avea propria afacere, un serviciu de întreținere a camioanelor. Afacerea lui era profitabilă. Dar într-o zi, a ajuns în faliment și nu a putut supraviețui unei astfel de lovituri, un accident vascular cerebral fulgerător. Anastasia nu înțelegea nimic din afacerile tatălui. Ceea ce i-au spus despre faliment era, de asemenea, prea departe de înțelegerea ei. Dar moartea tatălui îi distrugea toate speranțele pentru studii și pentru întreaga ei viață. Înmormântarea nu a fost foarte pompoasă. În rochii de doliu au venit câteva femei, foste angajate ale lui, și vreo 20 de bărbați, tot foști colegi de muncă. A fost și un prieten din copilărie al tatălui, unchiul Stepan. Se întâlneau rar cu tatăl, dar nu-și întrerupseseră complet relațiile. El a îmbrățișat-o pe Anastasia, plângând, și a șoptit: "Fii puternică, fetiță." Alina s-a aranjat de parcă ar fi trebuit să fie filmată pentru televiziune. Sau poate că pe asta spera. Rochia ei de doliu era din dantelă, cu o brățară de argint la talie. O pălărie cu boruri și ochelari negri îi ascundeau fața. Din când în când, își aducea un batiste alb la nas. Dar tuturor le era clar că văduva nu era prea îndurerată după soțul ei. Nimeni nu a spus cuvinte de rămas bun, doar unchiul Stepan s-a ridicat și a spus: "Andrei a fost un om minunat, iar cel care l-a ajutat să plece în lumea cealaltă va plăti. Îmi pare rău, prietene, că nu am avut puterea să te apăr." A băut rapid un pahar cu vodcă, s-a așezat și nu a mai spus niciun cuvânt. După înmormântare, Alina și Anastasia s-au întors în casa tatălui. Anastasia plângea, iar Alina, schimbându-se în halat de mătase și papuci cu toc, s-a așezat în fața oglinzii. Anastasia s-a uitat la ea. Ochii lui Alina nici măcar nu se înroșiseră. Nu plânsese. "De ce te uiți?" Alina a aprins privirea Anastasiei în oglindă. "Te miră că nu plâng? De ce să plâng? Dimpotrivă, sunt fericită că acest corp gras și urât nu va mai veni în patul meu. Scuză-mă pentru sinceritate. De ce ai ieșit cu el? Voiam o viață bună, fetiță. Ce am câștigat lucrând ca contabil pentru el? Eu sunt tânără și frumoasă. Am nevoie de haine scumpe, mașini, bijuterii. Și toate acestea le-am obținut. Chiar și casa acum este a mea. De ce a ta? Sunt și eu moștenitoare. Tenshei, draga mea. El a transferat totul pe numele meu cu un an în urmă. Altfel nu aș fi acceptat să-i fiu soție. Și mașina a fost transferată pe numele meu. Doar că nu a reușit să transfere serviciul său. Dar nu-i nimic, nu voi pieri." Alina s-a admirat în oglindă. "Dar eu? Unde ar trebui să locuiesc? Și cine va plăti pentru studiile mele? Tatăl meu ar fi trebuit să aibă bani în conturi. Nu știu unde vei locui, dar nu sunt bani la Andrei." Anastasia a fugit în cameră și a căzut pe pat. Plânsul îi zguduia tot corpul. Și când s-a liniștit puțin, a început din nou să se gândească ce să facă. A luat telefonul și a sunat-o pe Elena, prietena ei de la Academie. "Elena, salut! Știi ce mi s-a întâmplat?" A suspinat Anastasia. "Știu. Tatăl a murit," a răspuns prietena cu tristețe. "Ține-te acolo." "Cum să mă țin? Îți imaginezi. Credeam că voi putea vinde casa și plăti pentru studii. Dar s-a dovedit că tatăl a transferat atât casa, cât și mașina pe numele Alina. Ce tată bun a fost!" a spus Elena indignată. "Și ce să fac acum? Nu știu. Nu pot să dau în judecată. Nu am bani să angajez un avocat. Și nu am de la cine împrumuta. Tatăl meu are un prieten, unchiul Stepan, dar e puțin probabil să aibă bani. E un simplu șofer și are 4 copii. Și nu mai cunosc pe nimeni." "Groaznic," a răspuns din nou Elena. "Știi ce cred? Ia-ți carnetul de student și caută-ți un loc de muncă. Strânge bani, plătește pentru studii. Numai că trebuie să fie un loc de muncă care să-ți permită să lucrezi noaptea sau în weekenduri. Dar unde să locuiesc? Căci pentru apartamentul pe care îl închiriez nu voi mai putea plăti. Îți vei închiria o cameră ieftină? Eu, desigur, voi vorbi cu părinții mei, dar nu mă aștept la un rezultat pozitiv. Tatăl meu este un tip destul de zgârcit. Au sărbătorit 9 zile tot în restaurant, aproape în aceeași compunere. Și când s-au întors acasă, Alina a declarat: "E timpul să te muți din casă. Nu am apartament comun."
Strângeți lucrurile și du-te acasă. Probabil că sesiunea se apropie. Mai întâi dovedește că casa este a ta, apoi mă voi muta. Te rog. A spus Alina jucăuș, întorcându-se și plecând în dormitorul ei. S-a întors cu documentele. Da, totul este corect. Casa și mașina îi aparțineau ei. Cu lacrimi în ochi, Anastasia își strângea lucrurile, nu a uitat nici fotografiile tatălui și ale mamei, care a murit cu 10 ani în urmă dintr-o boală teribilă. 2 valize erau complet umplute cu lucruri. Totul, s-a așezat pe canapea și, printr-un văl de lacrimi, și-a privit acum fosta cameră. Era înfricoșător să realizeze că a rămas complet singură și fără locuință. Niciodată nu ar fi crezut că așa ceva s-ar putea întâmpla și că nu are pe nimeni care să o ajute. Tată, de ce nu te-ai gândit la mine? Gândea cu amărăciune Anastasia. Taxiul chemat a dus-o la gară. A cumpărat un bilet. E bine că tatăl a alimentat cardul ei în fiecare lună. Și mai erau bani. Și s-a așezat pe o bancă așteptând trenul ei. Deși nu plângea, sufletul îi era greu. Gândurile triste se învârteau neîncetat, ne părăseau mintea. Tata plătea întotdeauna chiria pentru apartament din 3 luni. 2 au trecut, dar luna aceasta o mai pot folosi. Exact voi da sesiunea și voi scrie o cerere pentru concediu academic. Și imediat voi începe să caut un loc de muncă. Banii, desigur, au rămas puțini, va trebui să economisesc. Ei bine, acum va trebui să mă obișnuiesc cu multe. A sunat un semnal și a fost anunțat sosirea trenului Anastasiei. S-a ridicat de pe bancă și și-a dus valizele la peronul anunțat. Tocmai a intrat în apartamentul ei, trăgând valizele grele în hol, când a sunat telefonul. Era Elena. Anastasia. Salut! Ești deja acasă? Vreau să-ți spun că am vorbit cu tatăl. El, desigur, nu este încântat, dar totuși a fost de acord să stai puțin la noi. Mulțumesc, Elena, dar mai pot rămâne o lună în apartamentul meu. Tata a plătit dinainte proprietarei. Dacă nu-mi găsesc nimic, voi veni cu plăcere la tine, măcar pentru o vreme. Am înțeles. Poate că astăzi mergem la club? Nu te-ar deranja să te mai distrezi puțin? Elena, sunt obosită. Și trebuie să economisesc acum banii. Nu te îngrijora de bani. La club eu plătesc pentru tot. Hai să mergem. Poate că ai dreptate. M-am descurajat complet. Nimic bun nu-mi vine în minte. Numai negativitate. Ei bine, despre ce-ți vorbesc? Hai să te odihnești puțin și ne întâlnim seara. La club, ca de obicei, era întuneric. Erau mulți tineri, iar cea mai mare parte se afla pe ringul de dans. Elena a văzut o masă liberă și a tras-o pe Anastasia spre ea. Un chelner s-a apropiat și le-a luat comanda. Cocktailurile au fost aduse repede, iar fetele au început să bea încet pina colada prin paiuri. Ușor amețită, Elena a propus să mai comandăm. Hai, a fost de acord Anastasia, dar acum mojito. După cocktailuri, amărăciunea pierderii s-a retras undeva în spate și starea de spirit s-a ridicat rapid. Au comandat încă o mimoză și, cu paharele în mână, au mers pe ringul de dans. Sorbind cocktailul prin paiuri, se mișcau liber și grațios, arătând impresionant în lumina stroboscopică. Uite ce fetițe minunate! A spus unul dintre băieții care stăteau la bar cu un pahar de coniac. Al doilea s-a întors cu fața spre ringul de dans și a început să se uite la fete. Când fetele s-au așezat din nou la masa lor, băieții au venit imediat la ele. Hai să ne cunoaștem. Mă numesc Igor. S-a prezentat un frumos brunet, de tip oriental. Iar eu sunt Nikita, a spus un băiat simpatic cu părul deschis, înclinându-și puțin capul. Dar cum se numesc aceste zâne minunate? Zânele minunate erau deja destul de învesele și, cu zâmbete mulțumite, s-au prezentat. Băieții s-au așezat la masa lor și l-au chemat pe chelner. Fructe și cocktail pentru fete, iar pentru noi câte 50 de coniac. Așteptând comanda, Nikita s-a întors spre Anastasia. Ești aici prima dată? Nu, venim uneori aici cu prietenii. Și cine sunt prietenii voștri? Colegi de la Academie. Așa? Sunteți locale? Elena este locală, iar eu închiriez o cameră. De fapt, voi ajunge pe stradă în curând. Nu am înțeles. Ambii băieți s-au uitat sincronic la Anastasia. E simplu, a spus fata cu limba împleticită. Am închiriat un apartament, iar acum nu am cu ce să plătesc, așa că în curând proprietara mă va da afară.
Comanda a fost adusă, iar Anastasia, după ce a băut puțin din cocktail, a spus brusc: "Mă simt rău." S-a trezit cu o durere de cap îngrozitoare. Gemând, s-a întins spre sticlă și, deodată, mâna i-a înghețat pe drum. Era un apartament străin și un pat străin. S-a uitat repede sub pătură și a suspinat ușurată. Era îmbrăcată. În cameră a intrat un băiat cu un pahar în mână. "Ia, bea, îți va fi mai bine." "Ce e asta?" "Bea, nu te teme, nu te vei îmbolnăvi. E un antidot pentru mahașmureală. Ați băut destul de mult ieri, domniță." "Și unde sunt?" "La mine acasă. Ieri erai într-o stare atât de proastă încât mi-a fost frică să te las singură. Te-am adus la mine." "Dar Elena?" Elena a fost dusă de Igor. Nikita a zâmbit văzând privirea speriată a Anastasiei. "Nu te teme, nu te-am atins. Nu mă interesează să fac dragoste cu un băț. Iar tu ieri erai un băț." "Nu, dacă vrei." El, râzând, s-a întins spre Anastasia, dar ea s-a acoperit repede cu pătură. "Nu vreau." "Dacă nu vrei, atunci pregătește-te și vino la bucătărie să mănânci, iar apoi te duc acasă." "Mulțumesc, nu voi lua micul dejun. Mai bine mă duceți direct." "Cum dorești, draga mea," a zâmbit Nikita. Când a oprit mașina în fața casei Anastasiei, i-a întins cartea de vizită. "Ieri ai spus că ai putea ajunge pe stradă. Dacă se întâmplă așa, sună-mă. O vreme poți să stai la mine." Anastasia a ieșit din mașină cu cartea de vizită în mână. Pe ea era scris Milovanov Nikita Alexivic, manager la Sberbank. A ridicat privirea, dar mașina se îndepărtase deja departe. Întreaga lună a fost ocupată și s-a pregătit, apoi a susținut sesiunea. Despre Nikita nu și-a mai amintit deloc. La câteva zile după susținerea sesiunii, cineva a sunat la ușă. A venit proprietara apartamentului, Inesa Iosifovna. "Bună ziua, Anastasia. Am venit pentru plată." Anastasia s-a panicat. Credea că mai avea câteva zile până la următoarea plată. "Inesa Iosifovna, nu pot să vă plătesc pentru luna următoare. Tata a murit și nu am bani. Poate ați putea aștepta puțin? Voi găsi un loc de muncă și voi plăti." "Te faci de râs, fetiță? Când crezi că vei găsi un loc de muncă? Și apoi salariul nu se plătește imediat, ci după o lună de muncă. Ce crezi? Că voi aștepta câteva luni? Mâine este ultima zi a șederii tale aici. Te rog, eliberează apartamentul până la prânz. Voi veni după chei." Și, purtându-și capul sus, a ieșit din apartament. Anastasia s-a sprijinit obosită de perete. După ce a stat puțin, a sunat-o pe Elena. "Elena, proprietara mă dă afară. Ai spus că tatăl tău este de acord să stau puțin la voi. Pot să vin la voi?" "Anastasia, această discuție a fost de mult. Hai să vorbesc din nou cu el și îți voi suna seara." "Bine, aștept." Întreaga zi și-a împachetat lucrurile în valize și cărți. Totul nu a încăput în 2 valize. A trebuit să folosească pungi de plastic. Seara, Elena a sunat trist. "Anastasia, tatăl a refuzat categoric. Oricât l-am rugat, el doar a țipat și a amenințat că te va trimite și pe tine." "Ce vei face?" a suspinat ea. "Nu știu, Elena. Măcar mă spânzurați." "Ce? Nu te gândi la asta. Poate să vin la tine?" "Nu, nu te teme. Nu mă voi spânzura. La revedere." A căzut fără putere în fotoliu. Creierul ei lucra frenetic. Mâine este prânzul. De unde voi găsi o cameră în câteva ore? Și deodată, privirea ei a căzut pe cartea de vizită care zăcea pe comoda. A decis să-l sune pe Nikita. "Alo, cine este?" "Anastasia?" "Ce Anastasia?" "Ah, cea care ar fi trebuit să devină fără adăpost." "Și ce? Ai devenit? Mâine la prânz? Ce surpriză!" "Da, dacă ai promis, atunci vino. Sau să vin să te iau. Ai multe lucruri? Bine, așteaptă." La ora 1 după amiază, proprietara apartamentului a venit după chei, a inspectat toate camerele, a verificat tehnica și abia apoi i-a permis Anastasiei să scoată lucrurile pe platformă, avertizând-o că de astăzi îi anulează înregistrarea temporară. La intrare o aștepta deja Nikita. A ieșit din mașină, a ajutat-o pe Anastasia să încarce lucrurile în portbagaj, iar mașina a dus-o la o altă locuință. Pentru cât timp? După ce a dus lucrurile în apartament,
Nikita i-a întins Anastasiei cheile și a plecat la muncă. Seara s-a întors cu o sticlă de vin și fructe. Ei bine, hai să bem pentru noua ta locuință? A spus vesel Nick și a scos paharele din dulapul de bucătărie. Dimineața s-au trezit în același pat. Relațiile lor erau ciudate, dar așa părea doar Anastasiei. Nikita considera că relațiile lor erau complet naturale. Dormeau în același pat, luau cina împreună, dar nu ieșeau nicăieri împreună. Și Nikita nu-i mărturisea dragostea, dar îi dădea bani pentru gospodărie. Dacă se interesa de afacerile Anastasiei, o făcea cumva întâmplător. De ale lui nu vorbea deloc. Ea a luat concediu academic. Stătea adesea în fața monitorului, căutând un loc de muncă potrivit. Dar făcea asta cumva fără entuziasm. Poate pentru că în suflet spera la relații mai profunde cu Nick, în care nu ar trebui să lucreze. În orice caz, așa au trecut 3 luni. În relații nu s-a schimbat nimic, dar Anastasia a simțit în organism schimbări suspecte. Era o fată educată și învăța la medicină, așa că a realizat rapid ce se întâmplă și a fugit la farmacie. Da, bănuielile ei s-au confirmat. Dar pentru a fi complet sigură, a vizitat un medic și a obținut un certificat că sarcina există deja de 5 săptămâni. Seara se pregătea să-i spună lui Nikita despre asta. Dintr-un motiv oarecare, îi se părea că el se va bucura. Și de ce îi se părea așa? Dar el nu a fost deloc încântat. Și acum, din nou, în fața Anastasiei a apărut întrebarea ce să facă? Cum? A spus Nikita, se va închide ușa seara. Se va închide. Dar unde să merg? Anastasia a început din nou să-și strângă valizele. E bine că mai avea puțini bani pe card, pe care tatăl ei i-a transferat în viață. Și Nikita i-a dat. Acum trebuie urgent să caut o locuință, s-a gândit trist Anastasia, scotând valizele din apartament. După ce a scos lucrurile pe stradă, a realizat că va fi incomod să se plimbe cu valizele prin oraș în căutarea unei camere și a sunat-o pe Elena. Pot să-mi las valizele la tine pentru o vreme? Ce s-a întâmplat din nou? Vocea Elenei era îngrijorată. Nikita m-a rugat să eliberez apartamentul. Dar de ce? Elena, asta nu e o discuție la telefon. Așa că ia un taxi și vino. Anastasia a făcut exact așa. Când i-a povestit Elenei totul, a șocat-o. Ascultă, am crezut că între voi este totul serios, dar se pare că el te percepea ca pe o menajeră și te folosea. Ce surpriză! Elena s-a gândit. Ce vei face? Te gândești la copil sau la locuință? La amândouă. Voi păstra copilul, el nu este vinovat de nimic, iar pentru locuință voi citi anunțurile. Mă voi duce la un club de computere, laptopul meu s-a stricat. Iar acum, niciun club, hai să căutăm la computerul meu. S-au așezat la computer și au început să caute anunțuri pentru închirierea camerelor. Au găsit 3 potrivite și au notat adresele. Elena, poate că ar trebui să căutăm și un loc de muncă? A cerut Anastasia. Hai! Și din nou s-au concentrat pe monitor. Cu locul de muncă a fost mai rău. Ori era prea greu, ori prea murdar, ori prea prost plătit. Și deodată au dat peste un anunț că în spital se caută o asistentă. Elena, asta e ceea ce-mi trebuie. Loc de muncă. Odată la 3 zile. Asta înseamnă că pot lucra pe 2 posturi. Și salariul asistentelor este acum destul de bun, iar în plus voi acumula experiență, s-a entuziasmat Anastasia. Mă voi duce mai întâi la adrese. Dacă găsesc ceva, mă voi întoarce la tine pentru valize, iar mâine la spital. Voi merge cu tine la adrese. Cine știe ce oameni. Nu vreau să fii singură. Elena s-a schimbat repede, iar fetele au ieșit din casă. La 2 adrese nu a mers. Camerele erau de închiriat pe termen scurt, iar doar un singur anunț corespundea realității. Camera se afla într-un apartament comun cu 5 camere, cu o bucătărie, toaletă și duș comune. Camera în sine era aproape un loc de refugiu, cu uși murdare și lucioase și rame de feronerie, cu tapet rupt în mai multe locuri. O pat cu plasă de sârmă, un dulap scârțâitor și o masă șubredă cu 2 taburete din lemn. Pe masă era un ceainic cuțărâit, 2 oale murdare și câteva farfurii și pahare. Fetele stăteau confuze și se uitau în jur, iar femeia care le-a adus acolo le povestea. În această cameră a locuit un bolnav mental, el este deja de 6 luni în spitalul de psihiatrie, iar camera nu a fost luată, pentru că este înregistrată pe numele mamei lui. Mama trăiește cu un bărbat undeva, iar camera mi-a spus să o arăt și să am grijă de chiriaș. Și, desigur, banii, care sunt
Evident, pentru ea. Câți oameni au venit? Nimănui nu i-a plăcut acest coșmar, dar mama lui Boria a pus un preț mizerabil. Ei bine, ce? Temuți? Anastasia nu avea unde să se ducă, așa că a fost de acord. Cum te cheamă? A întrebat femeia. Anastasia. Iar eu sunt mătușa Svelana. Dar nu știți? Proprietara mă poate înregistra temporar în cameră? A întrebat Anastasia. Nu știu. Voi vorbi cu ea. Svelana a aruncat o privire asupra fetei. Da, tu, Anastasia, nu te stresa. Te voi ajuta să cureți totul aici și îți voi da câteva lucruri din pat. Am perne din puf de gâscă, noi. Și mai am câteva perdele vechi, dar încă destul de bune. Le vom agăța, camera va arăta diferit. Ai unde să dormi? Anastasia s-a uitat la Elena, care a răspuns repede. Da, și când au ieșit pe stradă, Anastasia a întrebat. De ce i-ai spus că am unde să dorm? Doar dacă e la gară. Nu, mergem la mine. Vei dormi acolo? Mâine eu merg la academie, iar tu la magazin. Vei cumpăra cele necesare. Da, mai cer ceva de la mama. Ea nu e atât de zgârcită ca tata. O să-mi dea ceva. Dar dacă tata mă dă afară? Nu te va da afară. Vom trece liniștit în camera mea. Trecând prin dormitorul ei, Elena a lăsat-o pe Anastasia în cameră și a mers să vorbească cu mama. Mama era în bucătărie, spăla vasele. Tata nu era prin preajmă. Ea i-a descris pe scurt situația în care se afla Anastasia. Și mama a înțeles. Împreună au început să adune o geantă mare, linguri, furculițe, o tigaie, câteva prosoape, un set de lenjerie de pat, o mare bol plastic, precum și diverse produse de curățare și un burete cu șervețele. Elena a adus totul repede în camera ei. Dimineața a chemat un taxi pentru Anastasia, a ajutat-o să scoată valizele și gențile. Fără ca tatăl fetei să observe, s-au despărțit, iar Anastasia a plecat în camera ei de cămin. Șoferul s-a dovedit a fi un om bun, a ajutat-o pe Anastasia să-și ducă lucrurile în cameră, iar apoi, privind în jur, a dat din cap. Se vede că fata te-a aprins tare, dacă ai decis să te muți aici. Anastasia stătea în mijlocul camerei murdare și un nod i-a apăsat gâtul. Auzi pași și a intrat mătușa Svelana. Te admiri? Oribil! Nu știu de unde să încep, a răspuns Anastasia. Nu-ți fie frică. Cum se spune, ochii sperie, dar mâinile fac. Acum aduc o găleată cu apă și săpun. Vom începe să facem camera ta să arate ca lumea. Mătușă Svelana, acum nu pot. Trebuie mai întâi să mă ocup de muncă. Ei bine, du-te, dacă trebuie. Au fost de acord să o ia pe Anastasia la muncă, dar i-au dat un termen limită. Mai întâi trebuia să treacă de comisia medicală. Mâine încep, iar acum mă grăbesc să curăț camera, a decis ea. Dar când s-a apropiat de camera ei, a auzit din spatele ușii cântând tare mătușa Svelana și, intrând în cameră, a văzut-o cu mânecile suflecate spălând pervazul. Geamurile deja străluceau, iar murdăria de pe rame a reușit să o curețe, auzind că cineva a intrat, s-a întors. A, tu ești, Anastasia. Hai, schimbă-ți și la treabă. A comandat mătușa Svelana. Toată ziua au spălat, curățat, întrerupându-se doar o dată pentru prânz, cu care Svelana a hrănit-o. Seara, în cameră a început să miroasă a prospețime. Mătușa Svelana a adus o pernă, o pătură și perdele albastre, pe care le-a agățat de un vechi suport. Camera a căpătat un aspect locuibil. Împreună s-au îndepărtat spre ușă și au început să admire munca depusă. Ce zici? A ieșit bine. A evaluat Svelana. Am curățat dulapul. Acum poți să-ți pui lucrurile. Așează-te, iar eu mă duc la mine. Mă doare spatele. Și, apucându-se de mijloc, a început să meargă încet spre camera ei. Așa a început o nouă viață pentru Anastasia. Au pus-o să lucreze în secția de urologie. Trebuie spus că nu era o secție foarte plăcută. Cel mai neplăcut era că în urologie erau pacienți specifici. De aceea, în secție era mereu un miros greu de urină. De aceea, nimeni nu dorea să lucreze acolo. Dar Anastasia nu avea sens să se plângă. Și, înfruntându-și aversiunea, s-a apucat de treabă. Cum în secție lipseau infirmiere, îi ofereau cu plăcere lucrări suplimentare. Banii câștigați nu-i ținea pe card, ci îi scotea și îi împărțea în grămezii. 2 grămezii le punea deoparte. Una se aduna pentru plata studiilor, cealaltă,
mai mică, pentru viitorul copil. Cu restul banilor încerca să cumpere cele necesare. Mătușa Svelana a observat repede această economisire, văzând din ce produse își prepara Anastasia mâncarea, și a început să-i bage pe furș în dulapul din bucătărie. Odată un ou în plus, odată puțin zahăr, odată un pachet de paste. Iar uneori, seara, când Anastasia avea liber, o chema la ea la ceai. Și atunci, cu grijă, o întreba cum a ajuns să locuiască în căminul lor. Anastasia nu avea ce să ascundă și îi plăcea să vorbească cu Svelana. Femeia Svelana era robustă și bine făcută. Se îmbrăca simplu. În weekend mergea la biserică. De sărbători aprindea lumânări în fața icoanei. Vorbea tare, dar fără răutate. În camera ei era o curățenie perfectă. Mobilierul era simplu, demodat, dar în fiecare colț erau șervețele brodate de ea, iar pe șervețele erau neapărat statui de diferite forme. O fată cu o căruță, un băiat cu o flaut. Și pe pervazul singurului geam erau multe ghivece cu flori. Ce o surprindea pe Anastasia era că florile înfloreau constant în nuanțe de roz, violet și alb, dând camerei o atmosferă specială. Când venea Anastasia, Svelana scotea din bufetul luminos ceșcuțe de ceai cu floricele albastre și punea un ceainic mare și rotund cu aceleași flori pe partea albă. Și pe masă erau neapărat plăcinte rumene. Mătușa Svelana adora să se joace cu aluatul. Când cocea plăcinte, aroma umplea toate colțurile căminului lor. Iar Svelana apoi îi oferea plăcinte și bunicul Vasia, care locuia în camera vecină, și lui Petia, alcoolicul, pe care l-a adus aici fosta lui soție, luându-și apartamentul mare. Și chiar și pe Zoia, bârfitoarea grasă, cu soțul ei mic și slab, Colia. Iar mătușa Svelana gătea minunat, pentru că înainte de pensionare a lucrat ca patiser. Dar apoi și-a rupt mâna, osul s-a vindecat greșit și trebuia să facă o operație să-și rupă din nou osul. Dar Svelana nu a fost de acord, deși mâna o durea. Atunci a trebuit să devină pensionară. Dar nu putea sta degeaba. Deseori făcea plăcinte sau chifle, oferind apoi tuturor vecinilor. Anastasia, spunea Svelana, sorbind din ceșcuță. Cum așa? Tata a murit, mama a murit, dar nu mai ai alți rude? Tata era din orfelinat, iar mama avea o soră, dar înainte de moartea mamei, tata a rugat-o pe mătușa Ania să vină să o ajute să aibă grijă de mama. Dar ea a refuzat, spunând, cum să-mi las familia? Voi, bogați, angajați o bonă. După asta, tata a încetat să mai comunice cu ea. Ea și înainte, când tata a început să aibă acest serviciu, îi spunea mamei că suntem bogați și trebuie să-i ajutăm financiar, iar noi nu aveam nimic atunci. Toți banii se duceau în dezvoltare. Abia mai târziu tata a reușit să se dezvolte. A construit o casă mare, a cumpărat o mașină bună. Dar nici eu nu voi apela la ei pentru ajutor. Nu vreau să fiu dependentă. Voi economisi bani, mă voi reînscrie la academie și voi studia și lucra. Anastasia, iartă-mi sinceritatea, dar mi se pare că ești într-adevăr însărcinată? Anastasia și-a plecat privirea. Da, mătușă Svelana, aștept un copil. Și când plănuiești? În mai. Dar aveți copii? Da, am un fiu, Valera, deja adult, are 28 de ani. Dar de ce nu vine niciodată la voi? Sau nu locuiește aici? Nu locuiește aici, Anastasia, nu locuiește aici. E în închisoare de 2 ani. Cum? De ce? Soțul meu a fost Petru. El nu era tatăl lui Valera. M-am căsătorit cu Petru când fiul meu avea 2 ani. La început părea un bărbat normal, dar apoi, când a început să bea, l-am dus la doctori, dar el nu voia să se trateze, iar apoi a început să mă bată. A terminat-o cu tot ce ieșea în cale. Am mai suportat bețiile, dar nu mai suportam bătăile, așa că am divorțat. Apartamentul l-am împărțit în 2 cămine. Valera se căsătorise deja atunci, locuia cu soția lui. Dar într-o zi, Petru a venit la mine beat, a început să distrugă totul în cameră și a venit spre mine cu pumnii. În acel moment, ca o nenorocire, Valera, fiul meu, a venit la mine. A văzut că aveam nasul spart, vânătăi pe față și s-a aruncat asupra lui Petru. I-a dat o bătaie zdravănă lui Petia. Valera i-a rupt coastele și maxilarul. S-a enervat atât de tare, încât nu am putut să-l trag deoparte. Atunci Petia a depus plângere împotriva lui. Fiul a primit o pedeapsă mică, dar totuși a fost condamnat. Iar Petia de atunci nu mai apare.
Soția lui Valera nu a mai așteptat. A divorțat. Dar nici nu o judec. E tânără încă. Așa că fiul meu se va întoarce doar la mine, nu mai are unde. A suspinat greu. Dar de ce nu iei plăcintele? Sunt gustoase cu varză? Anastasia lucra, iar economiile pentru studii creșteau încet. Desigur, nu ar fi putut plăti pentru întregul an de studii, ci doar pentru primul semestru, dar spera că va putea economisi și pentru al doilea semestru, așa că lucra și lucra. Ușa camerei Svelane s-a deschis ușor, iar obrașele rumene ale Zoiei au apărut. Svelana, a cântat ea cu o voce siropoasă. Ai un pahar de făină? Colia a cerut clătite. M-am grăbit, dar mi s-a terminat făina. Fără să aștepte răspunsul Svelanei, s-a strecurat încet în cameră și stătea cu brațele pline pe burta ei mare. O, ce faci? Nu cumva coși scutece? Aruncând o privire la mașina de cusut, la care stătea Svelana, Zoia a cântat din nou. Ce-ți pasă ție? Hai, îți dau făină. Svelana s-a ridicat și a prins-o. Și pentru cine coși? Că nu pare că ai nepoți? A insistat Zoia. Ce curioasă ești! Trebuie să știi tot. Că pentru cine trebuie? Pentru acela cos, a răspuns Svelana. Dar eu bănuiesc pentru cine. Te străduiești pentru noua locatară. Iată, se adună fără rușine, iar apoi stau cu mâna întinsă. Vorbește, dar nu te lăsa dusă de val. Poate că fata a fost înșelată, iar ea nu are tată, nici mamă, și nu are pe nimeni să o ajute. Iar tu, în loc să vorbești, ai putea să cumperi o bucată de flanelă. Totul ți se va considera un lucru bun. Iată, a oftat Zoia. Vor naște, iar tu cheltuiești bani pe ele. Și nu cheltui, dacă îți e milă. Iată, ia-ți făina ta, a băgat Svelana în mâinile Zoiei un pahar. Nu avea de gând să spună cuiva că a cumpărat țesătură și flanelă și că stătea să coasă haine noi pentru viitorul membru al căminului lor. Dacă nu era Zoia, nimeni nu ar fi aflat până la vremea potrivită. Anastasia era încă tânără, ea cumpăra mai mult costume și salopete, căciulii și șosete. Dar scutecele nu sunt necesare, iar cămășile și bonetele? Așa că Svelana, fără să spună nimănui, s-a apucat de acest zestre. A venit vremea când Anastasia nu mai putea lucra, a mers în concediu de maternitate. Au început să meargă cu prietena Elena prin magazine, alegând pătuțul și căruciorul. Îi plăcea multe, dar se uita doar la cele mai ieftine. Banii îi vor fi necesari și pentru studii. În cele din urmă, în camera ei s-a așezat noua mobilă pentru copii. Iar în acea mobilă erau stivuite scutecele, cusute de Svelana, scutecele, biberoanele, suzetele și o mulțime de jucării zornăitoare, cumpărate de Elena. De dimineață, Anastasia se simțea rău. Ai grijă, fata, a avertizat Svelana. Dacă e ceva, cheamă-mă imediat. Durerea a apărut brusc, iar, surprinzător pentru ea, Anastasia a strigat. Svelana era mereu în alertă, nu-și închidea ușa camerei. Cine știe? A auzit imediat țipătul și s-a repezit în camera Anastasiei. Ce? A început. Probabil, a spus doar Anastasia și a strigat din nou. Așa, ai totul pregătit? Hai să văd. Aha, totul e la locul lui. Unde e pașaportul? A luat pașaportul Anastasiei din dulap și a cerut. Dă-mi telefonul, că al meu s-a descărcat, cum pe nenorocire. Ambulanța a sosit în 20 de minute. Svelana s-a așezat în mașină direct pe targă și, oricât au încercat să o alunge, nu a ieșit de acolo. Nu ies, chiar dacă mă trageți. Trebuie să-mi duc fiica la maternitate. O să ajut să duc pachetul. O să-i ajutăm noi. Ieșiți, cerea asistenta. Nu ies, mai bine să plecăm. Nu vezi că fata se pregătește să nască, repeta Svelana cu încăpățânare. Nu e cazul să ne certăm cu ea. Anastasia a auzit cum mătușa Svelana a numit-o fiica ei și lacrimile i-au umplut ochii. Nu plânge, Anastasia, totul va fi bine. A încercat să o consoleze femeia, înțelegând în felul ei cauza lacrimilor ei. Anastasia a fost dusă, iar Svelana a rămas în sala de așteptare, strângându-și mâinile de emoție. În cele din urmă, i-au spus că s-a născut un băiat de 2900. Băiat! A repetat cu bucurie Svelana. Ei bine, slavă Domnului! Va fi apărătorul mamei. S-a ridicat și i-a făcut o plecăciune asistentei de gardă. Mulțumesc, fetiță! Când a ieșit zâmbind pe ușă,
Asistenta de gardă a spus în șoaptă, iată ce înseamnă dragostea maternă. Din maternitate, Svelana și Elena au întâmpinat-o pe Anastasia cu flori și bomboane. Micuțul a fost numit Maxim. Anastasia i-a dat patronimul tatălui ei și a devenit noul locatar, Maxim Andrivici. Când a împlinit 2 luni, Anastasia a întrebat cu grijă pe Svelana: "Mătușă Svelana, nu ai putea să stai cu Maxim, dacă eu mă întorc la muncă? Nu voi lucra o tură întreagă, doar jumătate de zi. Trebuie să strâng bani pentru studii, iar eu îți voi plăti puțin." "O să plătești," a murmurat Svelana. "Din ce bani?" "Du-te, o să stau cu copilul." Și Anastasia s-a întors din nou la muncă. Acum nu mai lucra noaptea, nici nu stătea zile întregi, ci doar în prima tură până la 2. Apoi se grăbea acasă să-l hrănească pe Maxim. Când ajungea, vedea că băiețelul dormea liniștit, uscat și curat. Căruciorul era mereu lângă Svelana. Fie că gătea în bucătărie, spăla scutecele în duș sau pur și simplu se odihnea în camera ei. Iar Svelana a început să o întrebe tot mai des despre tatăl lui Maxim. "Ce ți-a spus? Dacă naști, dă-i în judecată." El a propus. "Dar de ce întârzi? Asta înseamnă că lași un copil de 2 luni și te duci la muncă, iar de banii care îi sunt cuvenți copilului tău te descurci? E așa ceva? Dă-i în judecată." A cerut ea. Și, în cele din urmă, Anastasia s-a hotărât. Într-o dimineață a adormit. Noaptea a fost neliniștită. Maxim a fost capricios toată noaptea și a trebuit să-l leagănă în brațe. Acum bebelușul dormea liniștit lângă ea pe pat. Deodată, Anastasia s-a cutremurat de plângerea tare a Svelanei. A ascultat un minut, plângerile continuau, iar Anastasia a ieșit în hol. Acolo erau deja bunicul Vasia și Petia. Chiar și Zoia a scos obrașele din ușa camerei ei. Iar Svelana se agățase de umerii unui băiat simpatic, își așezase capul pe umărul lui și plângea tare: "Fiul meu s-a întors. Răul meu! Cum te-am așteptat, dragul meu fiu?" Iar băiatul, îmbrățișând-o pe mamă de talie, se uita confuz la toți cei prezenți. În cele din urmă, Svelana l-a lăsat pe fiul ei și s-a întors spre vecini. "Vedeți, fiul meu, Valera s-a întors." Toți au zâmbit, salutându-le pe Valera. Chiar și Zoia, care era mereu nemulțumită, s-a apropiat și i-a strâns mâna, cântând: "Bine ai revenit." Svelana l-a dus pe Valera în cameră, iar după câteva minute a apărut în hol cu un prosop aruncat pe umăr, iar Svelana a intrat la Anastasia. "Vino seara la noi și ia-le pe Maxim, să te cunoști cu fiul meu. Bine?" Ziua era însorită, iar Anastasia și Elena, luând căruciorul, au mers să se plimbe cu Maxim prin oraș. Deodată, aproape lângă ele, în fața unui salon de bijuterii pe care îl traversau, s-a oprit o mașină străină. Din ea a sărit o femeie tânără, îmbrăcată scump. Din cealaltă parte a închis ușa, eliberându-le pe șofer. Făcând câțiva pași spre femeia sa, el s-a oprit brusc. Zâmbetul i s-a înghețat pe față când a văzut-o pe Anastasia cu căruciorul. "Salut!" a întins el încet. "Nikita, cât timp te voi aștepta?" A răsunat o voce capricioasă, iar Nikita, fără să aștepte salutul de răspuns al Anastasiei, s-a grăbit spre femeie. Fetele i-au urmărit cu privirea. Nikita, intrând pe ușile de sticlă ale magazinului, s-a întors. "Uite, cum un câine la chemare," a zâmbit Elena. Viața își urma cursul. Anastasia a mers deja la academie, a plătit pentru semestru, s-a reînscris. Până nu a început anul școlar. A mers la muncă în spital în prima tură, iar mătușa Svelana se ocupa de Maxim. Valera locuia cu mama, s-a angajat și el. Iar într-o seară, cineva a bătut la ușa Anastasiei. Anastasia a deschis, iar ele s-au prezentat imediat. "Suntem de la Autoritatea de Protecție a Copilului și am venit să ne familiarizăm cu condițiile dumneavoastră de trai." Au intrat în cameră, au inspectat locuința modestă a Anastasiei, au întrebat-o despre muncă, despre situația ei familială, au notat ceva în hârtiile lor și, la revedere, au spus că Milovanov Nikita Alexeevici a depus o cerere pentru a-i fi încredințat în îngrijire pe minorul Maxim Andrivici. Anastasia a rămas pe loc. "Dar eu nu am depus încă o cerere pentru stabilirea paternității. Asta nu este în competența noastră. Toate întrebările sunt pentru judecător." Și specialiștii de la protecția copilului s-au despărțit. Iar Anastasia, apucându-le pe Maxim, a alergat la mătușa Svelana. El a dat în judecată, vrea să-l ia pe Maxim. "Ah,
Ce nenorocit! I-a trebuit copilul, dar înainte nu-i trebuia, se revolta tare mătușa Svelana. Dar eu voi merge la judecată, voi spune totul despre cum te-a dat afară când erai însărcinată. Uite-l! Nu se putea liniști. În curând a venit și citația. Mătușa Svelana s-a îmbrăcat în cea mai frumoasă rochie a ei și-a împletit frumos părul în jurul capului, a luat-o pe Maxim în brațe și a declarat hotărât: "Hai, să vedem dacă îndrăznește." Uimitor, dar și Valera s-a îmbrăcat repede și a ieșit după mamă. "Lasă-mă să o port," i-a propus el. "O voi duce singură, nu mi se vor desprinde mâinile," a strâns-o pe Maxim la pieptul ei Svelana. Așa au mers spre clădirea instanței. În față, Svelana, robustă, cu copilul în brațe, iar puțin în spate, Valera cu Anastasia. O femeie a reprezentat-o pe Anastasia la judecată. Primul cuvânt i s-a dat lui Nikita, care a început să spună că niciodată nu a intenționat să renunțe la copil, că are un loc de muncă bine plătit, un apartament mare, o mașină, o familie completă. Soția are studii superioare și este gata să-l accepte pe copil ca pe al ei. Nu are nevoie de ADN, el recunoaște paternitatea. Iar Anastasia locuiește într-o cameră închiriată, nu are un loc de muncă stabil, a fost exmatriculată din academie. Și, în general, nu va putea să crească un cetățean demn al țării, spre deosebire de el, Nikita Alexevici, care îi va oferi copilului totul și chiar mai mult. De ce nu poate? Ea este cea mai bună mamă din lume, a declarat cu voce tare Svelana. Judecătorul l-a bătut cu ciocanul pe masă. Liniște în sală. Ei bine, să presupunem că, în timp, soția dumneavoastră va avea un copil. Și acest copil va deveni o povară pentru ea. Nu admiteți o astfel de situație? A întrebat judecătorul. Așa ceva nu se va întâmpla. Soția mea nu poate avea copii. Apoi au ascultat-o pe Anastasia, care a spus că s-a reînscris la academie și că lucrează temporar în spital, iar mătușa Svelana o ajută cu copilul. Dar nu aveți o familie completă, vă va fi greu singură. A început judecătorul, iar Svelana a intervenit din nou. Nimic, nu e singură. Se pregătește să se căsătorească cu fiul meu. S-a întors spre Valera. Iată-le. E adevărat? A întrebat judecătorul. Valera nu s-a rușinat deloc. Da, e adevărat. Ne pregătim să depunem cererea. Și lucrați? Sunt angajat oficial. Lucrez ca sudor. Câștig bine și pot să-mi întrețin viitoarea soție și copilul. Apoi au ascultat reprezentanții Autorității de Protecție a Copilului, care au citit actul de inspecție. Nu aveau observații. Judecătorul l-a bătut cu ciocanul. Din sala de judecată ieșeau fericiți, Svelana cu Maxim în brațe, Anastasia și Valera. De ce i-ai mințit judecătorului că ne pregătim să ne căsătorim? A întrebat Anastasia zâmbind. Ca să nu încline balanța în favoarea lor, a râs Valera. Iar Svelana s-a revoltat pe tot parcursul drumului. Uite ce șmecher! Soția, adică, nu poate avea copii, așa că Maxim le-a devenit necesar. Bravo, judecător, a decis corect. Acum să plătească pensia alimentară, de vreme ce s-a recunoscut tată. A doua zi, după tură, Anastasia a ieșit din clădirea spitalului și, oprindu-se pentru o clipă, a respirat adânc. Salut, noi te așteptăm, a auzit ea. S-a întors și l-a văzut pe Valera, care se apropia de spital și împingea căruciorul în care Maxim își ridica piciorușele și gângurea în limba lui. Astăzi am liber. Mama lui Iva ne-a dus pe Maxim la plimbare, în timp ce ea coace plăcintele ei preferate. Și am decis să te întâlnesc. Ei bine, mergem acasă? A zâmbit Valera. Acasă. A zâmbit înapoi Anastasia.